Pustietatea s-a resimțit din nou pe podul care face legătura între satele Luțca și Sagna, după vizita de la începutul lunii ianuarie a echipei Roman TV atunci când lucrările erau stagnate, fără muncitori și fără utilaje. Astăzi, la aproape două luni diferență, reporterii au găsit aceeași situație, chiar dacă vremea a fost favorabilă pentru executarea lucrărilor. Ne aflăm pe podul de la Luțca, unde au loc lucrări de reabilitare a obiectivului. Asta cel puțin teoretic, pentru că la fața locului totul este pustiu, fără urmă de muncitori sau utilaje. Proiectantul a dat o soluție de a întări structura podului cu niște materiale, cu o membrană din carbon. Acea membrană care se pune de sub pod, pe sub pod, de o parte și de alta a podului, se lipește cu un adeziv care își face efectul la o medie de temperatură de 5 grade consecutive timp de 5 zile. Dacă nu își face efect acel adeziv, noi, din păcate, putem să dăm greș cu această membrană și să ne trezim în timp că apar fisuri și că apar probleme după ce podul va fi încărcat cu 2 tone pe metru pătrat. Pentru că după ce se termină acest procedeu de consolidare a podului, după cum bine știți că e gaura aia, adică el când a fost construit eronat, au fost niște erori de execuție și noi o să ajungem la mijlocul podului cu o umplutură de cred că 1,20 m după calcule care chiar zilele astea l-am făcut. Ca să nu pierdem timp și să așteptăm temperaturile pozitive, ca să putem să ducem lucrarea mai departe, cu echipele noastre am început să punem la punct armătura care va veni pe pod. O pregătim din sediul firmei, dacă doriți să vă trimit și fotografii, după care noi numai o aplicăm pe pod și vine umplutura de beton. Un beton ușor. Pe partea dinspre Luțca și partea dinspre Sagna sunt gata. Mai rămas partea din mijloc. Pentru că a fost probleme, accesul mai greu acolo, chiar sub pod este făcut o schelă. Și mai este acea parte. Noi, ca să fim cu structura podului întărită, trebuie să terminăm dintr-un capăt în altul. La cel târziu 15 iunie, podul va fi dat în circulație. Valoarea proiectului este de 6,8 milioane de lei, bani proveniți din Programul Național de Dezvoltare Rurală, pentru că la fața locului nu există niciun panou care să indice termenul de finalizare a lucrărilor, nu putem decât să ne bazăm pe declarațiile potrivit cărora podul va fi inaugurat la începutul acestei veri.